Sfinția voastră, mă simt foarte frustrată și furioasă din cauza a ceea ce se întâmplă în lume în acest moment, războaiele, tulburările politice, luptele economice și incertitudinea. Potrivit înțelegerii dumneavoastră din învățăturile lui Buddha, ce sfat ați oferi? Aș vrea să spun că mi se pare posibil să ne schimbăm mentalitatea în mod pozitiv și să cultivăm calități precum compasiunea, bunătatea iubitoare, toleranța și iertarea. Aceste calități sunt importante și de bază și trebuie să le cultivăm antrenându-ne mintea prin aceste modele. În felul ăsta va fi benefic pentru noi și va fi benefic și pentru alte ființe. Dacă facem asta, apoi putem face lumea mai pașnică și armonioasă. Consider că nu putem învinge mânia prin mânie. Mânia poate fi învinsă doar prin bunătate iubitoare și compasiune. Pentru noi, oamenii, bunătatea iubitoare și compasiunea sunt cele mai mari calități ale minții noastre. Trebuie să generăm aceste calități și să încercăm să le practicăm. Numai atunci putem învinge emoțiile negative. Sfinția sa, Sakya Trichen, preluat din Înțelepciune și compasiune.